Domnul Nazarie auzi câteva bătăi în ușă și se hotărâ să se trezească de-a binelea. De o jumătate de ceas se lupta cu somnul. Deschidea ochii, simțea înviorarea dimineții, lumina crudă din odaie, apoi adormea iar. Un somn ușor, întrerupt, dar cu atât mai balsamic. Parcă ar fi prelungit o beatitudine pe care, a nevoie, ar mai fi putut-o redobândi. Cu cât rezistența era mai tenace, cu atât alunecarea în somn era mai balsamică. Încă o clipă, încă una. Parcă în adâncul somnului stăruia necontenit vie certitudinea că fericirea aceasta e efemeră, că în curând se va desprinde din acea dulce plutire și va fi zvârlit întreg în lumina de afară. Bătăile în ușă îl treziră într-adevăr definitiv. Săru mâna. O femeie aproape bătrână intră în odaie cu laptele. "E târziu, cred că e foarte târziu," spuse domnul Nazarie. Femeia zâmbi și i ocoli privirile. Domnul Nazarie își frecă fruntea, îl durea puțin capul și își simțea gura amară. Îl cuprinse deodată părerea de rău că întârziase atâta în pat. Beatitudinea din care se dezlipise atât de greu îi se păru acum dezgustătoare. Se simțea în același timp obosit, trist, deznădăjduit, fără niciun motiv, cum se simțea întotdeauna când se deștepta întâia oară într-o odaie străină. Un mare și neînțeles gol lăuntric, zădărnicia zădărniciilor. Dar își aduse aminte de paharele de coniac pe care le băuse noaptea și furia împotriva lui însuși crescu. Așa, să bei fără niciun sens, să-ți maci în timpul cu un pier de vară. "Dacă vreți apă caldă, conașule," spuse femeia. "Nu, în niciun caz apă caldă." Domnul Nazarie simțea nevoia să se pedepsească într-un fel, să se chinuie. Cu ce plăcere se va spăla pe corp cu apa aceea rece. Femeia închise ușa și domnul Nazarie sări din pat cu zgomot. Amețeala și ușoara durere de cap stăruiau. Își umplu ligheanul cu apă rece și începu să se spele. Întâmplările de astă noapte ieșeau la iveală una câte una. Îi venea să râdă. Ce imbecile năluciri, ce frică fără rost! E suficient să privești puțin în jurul tău, lumina asta, răcoarea asta de toamnă, laptele ăsta fierbinte cu aburi curați și blânzi, ca să-ți dai seama de nevrednicia tuturor închipuirilor. Și nici măcar n-am învățat să fumez," își spuse domnul Nazarie în oarecare ironie, îmbrăcându-se. Se așeza apoi la masă și sorbi ceașca cu lapte până în fund, fără să se atingă de dulceață și de unt. Rupse un colț de pâine prăjită și se pregăti să-și termine toaleta ronțăind. Masa de aseară n-a fost faimoasă, își aminti el. Dacă nu m-aș fi intoxicat cu coniac, aș fi avut azi o foame de lup. Masa n-a fost faimoasă și asta au observat toți. Friptura mirosea a oaie, zarzavatul era opărit, noroc de mămăliga cu brânză și smântână. Zâmbi privindu-se în oglindă. Am uitat să mă rad. Poate de aceea m-a întrebat de apa caldă. Acum e prea târziu. Am să mă rad tot atât de bine și cu apă rece. Fără grabă, își scoase din valiza aparatul de ras și începu să se săpunească. O melodie tristă, lentă, îi coborî încet din amintire. Câteva clipe cântecul pluti inform, zbătându-se, pierzându-se și înfiripându-se din nou. Leviei de Notre Pays. Asta cânta Egoras noapte, își aminti el cu plăcere. Își aminti și împrejurarea care îl făcuse pe pictor să cânte. Simțise și el același lucru.
își spuse domnul Nazarie zâmbind. Cu ce ușurință zâmbea acum, cât de depărtată și de ridiculă îi se părea acum scena de azi noapte. Se săpunea cu mai multă voie bună. Și cu toate acestea, mi s-a părut că mă ascultă cineva. Îmi aduc foarte bine aminte. Și la masă, atunci a fost ceva mai grav. Într-adevăr a fost ceva mai grav. Dar e atâta lumină în odaie, atâta certitudine în pereții albi, în fragmentul de cer clar pe care îl vede în oglindă, în mirosul de săpun pe care îl simte învăluindu-i fața. Domnul Nazarie își fixează lama cu atenție. Fiecare gest îi face plăcere, fiecare lucru pe care îl apucă în mână. Începe să se radă frumos, privindu-se în oglindă, micșorându-și gura și încercând să facă lucrul acesta cu grație, nu cumva buzele rotunjite prea brutal să strice simetria feței. Domnul Nazarie își petrecu dimineața plimbându-se la întâmplare peste câmpuri. Gândurile nu erau deloc la preistorie. De altfel, nimic nu-l făcea să nădăjduiască vreo săpătură cu noroc în aceste șesuri prea întinse, prea monotone. În partea de miază noapte a conacului spre sat începeau movilele, dar domnul Nazarie apucase voit în direcția potrivnică. Era încă atât de frumos pe aici, înaintea arăturilor de toamnă. Niciun nor, nici o umbră, pe tot cuprinsul. Și totuși, soarele nu era obositor. Pasări necunoscute se avântau în văzduh, se auzeau cosași și greieri. O imensă liniște, vie, neîncremenită. Chiar pasul se topea în masa aceea muzicală de sunete mici care alcătuiau la oaltă liniștea și singurătatea câmpiei. Glorioasa câmpie munteană, sublinie domnul Nazarie. Încă 2-3 săptămâni și vacanța e definitiv încheiată. Bucureștii, examenele studenților, cabinetul de lucru, cel puțin dacă am izbutit să sfârșim cu bine la Bălănoaia. Se întoarse la conac cu puține minute înainte de ora mesei. Întâlni pe Simina plimbându-se singură prin parc. "Bună dimineața, Duduie!" îi spuse el cordial. "Bună dimineața, domnule profesor!" răspunse fetița zâmbind. "Ați dormit bine?" "Are să vă întrebe și mama același lucru, dar voiam să vă întreb întâi eu." Zâmbetul îi se transformă pe nesimțite într-un râs scurt, tăcut. Profesorul nu-și putea lua ochii de pe figura ei neasemuit de frumoasă. Parcă ar fi fost o păpușă, o frumusețe atât de perfectă încât părea artificială. Chiar și dinții erau prea strălucitori, părul prea negru, buzele prea roșii. "Am dormit admirabil, Duduiță!" spuse domnul Nazarie, apropiindu-se de ea și încercând să-i treacă mâna prin bucle. "E într-adevăr un copil minune." Dar ajuns cu palma deasupra capului fetiței, îi fu deodată teamă s-o mângâie. Îl intimida zâmbetul ei. Își retrase mâna cu stângăcie. Simina nu mai e un copil. 9 ani, așa i-au spus aseară. Dar câtă feminitate în mersul ei, câte farmece în gesturile ei mici și rotunde. "Nu l-ați ținut pe domnul Egor de la lucru azi noapte?" întrebă șiret Simina, încrețindu-și foarte ușor fruntea. Domnul Nazarie nu încercă să-și ascundă mirarea. Dimpotrivă, se bucura că are un prilej să laude fetița, să se arate păcălit de șiretenia ei și astfel să se împrietenească mai bine. "Dar de unde știi, mata, că am fost la domnul Egor azi noapte?" întrebă el. "Mi-am închipuit." Începu să râdă. Profesorul rămăsese în fața ei, înalt, stânjenit.
Simina se reculese repede. Întotdeauna când se întâlnesc doi musafiri, spuse ea, se adună într-o cameră și camera domnului Egor e cea mai frumoasă. Acolo vin de obicei musafirii. Nu-și spusese gândul întreg. Își reluă zâmbetul ei de copil victorios și se apropie un pas de domnul Nazarie. Dar eu cred că nu e bine, adăugă în șoaptă. Domnul Egor lucrează. Ar trebui lăsat singur noaptea. Cu ultimul cuvânt spus, fața își pierduse zâmbetul. Era severă, rece, poruncitoare. Domnul Nazarie se simțea mai intimidat acum. Firește, firește, bâlbâi el. S-a întâmplat odată. Asta n-are să se mai întâmple de aici înainte. Simina îl privi o clipă în ochi, prea fix, aproape obraznic, apoi fără să mai adauge vreun cuvânt, își smuci trupul tot de lângă profesor și se îndreptă către parc. Probabil că știe ceva despre care eu nu știu nimic, gândi domnul Nazarie. Nu cumva se pregătește un complot împotriva lui Egor? Întâlniri noaptea în parc, plimbări sentimentale, așa încep de obicei. Simina e fără îndoială confidentă. Domnul Nazarie intră în odaie să-și spele mâinile înainte de masă. Dar e destul de stupid să lași o fetiță să înțeleagă asemenea lucruri, își continuă el gândul. Un copil atât de sensibil ca Simina. Coborâ grăbit și se îndreptă de-a dreptul spre sufragerie. Auzise clopotul. Fusese de altfel informat de acest obicei al casei. 5 minute după sunarea clopotului, masa se servește cu orice număr de persoane. În sufragerie erau adunați toți, afară de Simina. Cum a dormit domnul profesor?" întrebă doamna Muscu. Parcă nu arăta atât de obosită în dimineața aceasta. Era îmbrăcată într-o rochie fumurie cu guler roz pal. Părea într-adevăr mai tânără, mai înviorată. Brațele goale se avântau acum cu mai multă grație, înclinându-se arcuit fragede. Ați dormit într-adevăr bine?" întrebă și Sanda, trudindu-se să-și ascundă mirarea. Jupâneasa se oprise lângă ușă ascultând. Privea în jos, cu mâinile la spate, ca și cum ar fi așteptat un ordin, dar asculta și ea cu o egală curiozitate. Am dormit cât se poate de bine," răspunse domnul Nazarie. La început m-am temut de o insomnie, dar domnul Pașchievici a fost atât de drăguț. Se întoarse cu fața spre el. Egor zâmbea, jucându-se cu cuțitașul de tăiat pâinea. Așadar, a povestit tot, gândi domnul Nazarie. A povestit probabil cum ne-am îndopat cu alcool amândoi și poate și alte lucruri hazli despre mine. Cred că v-a spus domnul Pașchievici, adăugă el. Nu prea aveam ce să spun, îl întrerupse Egor. Domnul Nazarie își dete de-abia acum seama că Egor n-ar fi putut povesti cu deamănuntul întâmplările din noaptea trecută. I-ar fi fost rușine de el. Fără îndoială că acum îi se par ridicule nălucirile de azi noapte, dar tot nu trebuie povestite altora. Îl privi în ochi. Egor părea că nu înțelege nimic, că nu-și amintește nimic. Îi e rușine, gândi domnul Nazarie, cum mi-a fost și mie. Simina intră de-abia atunci în sufragerie. Se grăbi să se așeze pe scaunul din dreapta doamnei Moscu, după ce mai întâi privi circular pe toți. Unde ai fost, domnișoară?" o întrebă Egor. Am vrut să văd dacă au venit scrisori." Sanda începu să zâmbească. Ar fi trebuit totuși să-i facă observații, evident, nu în fața musafirilor, dar ar trebui să o certe într-o zi pentru toate minciunile fără rost pe care le spune. Ridică ochii din farfurie puțin speriată. Cineva mânca cu atâta poftă, încât zgomotul fălcilor stăpânea întreaga încăpere.
Parcă se făcuse deodată o tăcere nefirească în sufragerie și nu se auzea decât zbaterea fălcilor. Mânca doamna Moscu. Sanda se îngălbeni. De foarte multe ori, doamna Moscu își uita complet de sine în timpul meselor și mânca cu poftă, dar niciodată nu atinsese o asemenea voracitate. Nu mai vorbea nimeni. Ascultau cu toții stingheriți. "Mamă!" o strigă Sanda. Doamna Moscu continua să mănânce, cu bărbia aproape rezemată de piept. Sanda se aplecă peste masă și o mai strigă încă o dată, fără rezultat. "Are să-i se facă rău," își spuse îngrozită. Egor se prefăcu că nu observă nimic. Domnul Nazarie privea înspăimântat cu coada ochiului. Numai Simina părea liniștită, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat nefiresc. Își așeză mâna pe brațul doamnei Moscu ușor și îi spuse: "Am visat azi noapte pe tanti Cristina, mamă." Doamna Moscu se opri din mestecat surprinsă. "Știi că și eu o visez de câteva nopți într-una. Ce vise ciudate!" Așeză cuțitul și furculița, corect, pe marginea farfuriei și se întoarse spre musafiri. Domnul Nazarie tresări când presimți gestul. Se temea să privească o față care se deșteptase chiar atunci din inconștiență, căci altfel nu-și putea explica barbaria cu care mesteca puține minute înainte doamna Moscu. A avut totuși o adevărată surpriză, întâlnind o figură liniștită și inteligentă. Fără îndoială că doamna Moscu nici nu-și mai amintea dacă întâmplător își dăduse seama de scena penibilă de adineauri. "Dumneavoastră o să zâmbiți, domnule profesor," vorbi ea, "dar vă mărturisesc că visele sunt lumea mea cea de-a doua." "Nu zâmbesc deloc, scumpă doamnă," se grăbi să spună domnul Nazarie. "Mama înțelege însă altceva prin această a doua lume," interveni Sanda, fericită că se trecuse atât de ușor peste un incident penibil. "Altceva, în orice caz, decât spune înțelesul cuvintelor." "M-ar interesa foarte mult să știu," vorbi domnul Nazarie. "Lucrurile acestea sunt întotdeauna fascinante." Doamna Moscu aprobă, clătinând capul cu fervoare. "Vom sta odată de vorbă," șoptia, "dar nu acum, firește." Se întoarse repede spre Simina. "Cum ai visat-o, Simina?" "A venit la mine la pat și mi-a spus: 'Numai tu să mă iubești, Simino.' Era îmbrăcată cu rochia roz, cu umbreluță." "Așa vine ea întotdeauna," vorbi doamna Moscu emoționată. "Spunea de Sanda," adăugă Simina. "Sanda începe să mă uite. E domnișoară mare acum." "Așa mi-a spus și mi s-a părut că plânge. Mi-a cerut mâna să mi-o sărute." "Așa face ea," spuse doamna Moscu. "Își cere mâna sau brațul să ți-l sărute." Toți ascultară tăcuți. Sanda zâmbea batjocoritoare, privind pe furiș spre sorusa. "Ar trebui să o dezvăț odată de obiceiul ăsta prost," își spuse. Apoi izbucni brusc. "De ce minți, Simina? Sunt sigură că n-ai visat pe nimeni, cu atât mai puțin pe tanti Cristina." "Nu mint," vorbi calm Simina. "Așa mi-a spus. Îmi aduc aminte foarte bine ce mi-a spus despre tine. Sanda începe să mă uite." M-am uitat în ochii ei atunci și mi s-a părut că plânge. "Minți!" repetă mai tare Sanda. "N-ai visat nimic!" Simina o privi surprinsă, drept în ochi, după obiceiul ei. Apoi gura severă îi se rotunji într-un zâmbet ironic. "Poate că n-am visat," spuse ea încet și se întoarse spre maică-sa. Sanda își mușcă buzele. S-a făcut și obraznică, nu se mai teme nici de musafiri. Îl văzu atunci, parcă pentru prima dată, pe Egor
și un val fierbinte de dragoste o pătrunse. Ce bine că nu e singură, că e alături de cineva care ar putea o ajuta. Dar de unde cunoaște micuța noastră Simina pe mătușa Cristina? Întrebă în mijlocul tăcerii domnul Nazarie. Bănuiesc că a murit tânără. Doamna Moscu întoarse repede fața spre profesor. Niciodată nu o văzuse domnul Nazarie atât de însuflețită. Emoția, nerăbdarea, aducerile aminte îi șterseră chiar zâmbetul ei nelipsit. Egor o observă cu mirare și cu un început de teamă, căci ochii îi erau lichizi și lumina lor avea câteodată densitatea nefirească a unei lupe. Nimeni nu cunoaște pe Cristina, vorbi doamna Moscu după o lungă răsuflare. Nici Sanda, nici Simina. Sanda s-a născut în cel dintâi an de război, 9 ani după moartea Cristinei. Dar avem un portret în mărime naturală al Cristinei, l-a pictat Mirea. Copiii o știu după portretul acela. Se opri brusc, cu fruntea plecată. Domnul Nazarie încercă să rupă tăcerea. Ar fi fost într-adevăr penibil să amuțească așa cu toții. A murit tânără? Întrebă el. Nu avea decât 20 de ani, spuse Sanda repede, ca să evite răspunsul doamnei Moscu. Era cu vreo 7 ani mai mare ca mama. Dar doamna Moscu părea că n-auzise nimic. Continuă cu un glas mai scăzut, parcă se pregătea să se predea aceleiași oboseli obișnuite ei. A murit în locul meu, sărăcuța. Pe mine m-au trimis la Caracal cu fratele meu, iar ea a rămas la moșie. Asta a fost în 1907 și au omorât-o. Aci? Întrebă domnul Nazarie, accentuând cu teamă cuvântul. Venise de la Bălănoaia aici, interveni Sanda. Moșia era pe atunci întinsă, știți, înainte de expropriere. E așa de greu totuși de înțeles, căci o iubeau toți țăranii. Egor începu să se simtă prost. Mai ascultase odată aceeași poveste și parcă nu întocmai. Anumite amănunte le afla pentru întâia oară acum. Altele, mult mai semnificative, fuseseră lăsate la o parte. Căută ochii Sandei și întâlni aceleași priviri preocupate, irizate, alergând de la doamna Moscu la Simina, parcă s-ar fi temut să nu se adauge ceva. Să luăm cafeaua pe verandă, spuse brusc Sanda, ridicându-se de la masă. Nu mă îndoiesc că a fost o lovitură gravă, crezu de cuvință domnul Nazarie să consoleze pe gazdă. Dar doamna Moscu dăduse din cap foarte afectuos. Parcă i s-ar fi adresat o foarte comună mulțumire, așa cum obișnuiesc toți musafirii să rostească ridicându-se de la masă. Cafeaua se servi pe verandă. Începea o după-amiază sticloasă de septembrie. Cerul era neverosimil de albastru și arborii păreau că au crescut nemișcați de la începutul lumii. Aș putea încerca acum, își spuse Egor. Într-adevăr, trecând prin sufragerie, simțise foarte aproape de el coapsa Sandei. Îi luase atunci brațul, prietenește, și fata se supusese tremurând. Străbătuseră până la el emoția și așteptarea binecunoscută. Trupul fetii se alăturase de al lui câteva clipe, apoi se despărțise brusc și în acest gest de spaimă Egor întrevăzu cele mai sigure nădejdi. Dar trebuia să încerce mai mult, să-i vorbească. Se apropie de ea cu ceașca de cafea în mână. Ce faci în după-amiaza aceasta, duduie Sanda?" întrebă el. Îți voi cere voie să te însoțesc în parc, să te văd pictând," spuse fata zâmbind. Egor începu să râdă. Se pregătea să-i răspundă în glumă, dar întâlni alături
obrazul sever al Siminei. Fetița îl privea atent, parcă s-ar fi trudit să înțeleagă ceva care se întâmplă fără știrea ei. "Domnule Egor," se auzea atunci glasul doamnei Moscu, "dumneata ai văzut portretul Cristinei? Mi s-a spus că e cea mai bună operă a lui Mirea." "Dacă Mirea poate avea opere bune," adăugă ironic pictorul. "De ce vorbești așa înainte de a-l fi văzut?" îl întrebă nervos Sanda. "Sunt sigură că are să-ți placă." Egor nu înțelese asprimea glasului ei. Rămăsese cu ceașca cu cafea în mână între cele două surori. Nu știa ce ar mai putea răspunde. "Am făcut o gafă," își spuse el. "Când vrei să cucerești o fată de boier, nu trebuie să fii intransigent în artă. Criteriile estetice nu sunt întotdeauna cele mai bune. Orice pictor mediocru poate face o capodoperă dacă se poate uita o clipă pe sine," rosti sentențios domnul Nazarie. "Mirea a fost un pictor foarte mare," vorbi doamna Moscu. "Mirea a fost o culme a artei românești. Țara se poate mândri cu el." Domnul Nazarie roșii stânjenit, mai ales că doamna Moscu se sculase brusc și invitase pe toți cu un gest înfrânt să vadă tabloul. Nici Sanda, nici Simina nu erau mai calme. "Tot ce se atinge de domnișoara Cristina le este într-adevăr sacru," își spuse Egor. "În fond, nu e un sentiment mediocru ăsta, să iubești și să sfințești o moartă chiar în icoanele ei cele mai triviale." Își aduse aminte de Dafna Dean. "Am să-i vorbesc de ea Sandei," își propuse el reconfortat. "E un lucru frumos ce face Sanda. Dragostea și orgoliul ei pentru mătușa Cristina e un lucru splendid." Chiar și pe mica Simina o scuza acum, în gând, Egor. "Sunt niște făpturi de elită prea sensibile. M-am purtat ca un dobitoc." "E cam deranjat aici," spuse Sanda, deschizând o ușă masivă, albă. "E un salon în care nu prea intrăm." Toți simțiră de la început aceasta. În odaie mirosea sulfină și aer închis. Era parcă mai răcoare, dar o răcoare melancolică și artificială. Egor își căută tovarășul. Domnul Nazarie pășise încet, încercând parcă să-și ceară scuze cu modestia lui, silindu-se să nu facă zgomot, să nu fie observat. În urma profesorului venea Simina. Venea cea din urmă. Figura îi era luminată de o emoție solemnă care îi dădea o paliditate feminină nefirească pe obrazul ei de copil. "Sunt într-adevăr extraordinar de sensibile fetele astea," își spuse Egor. "Domnișoara Cristina," exclamă doamna Moscu. "Așa îi spuneau toți pe aici." Domnul Nazarie simți teroarea ca o gheară, apăsându-i pieptul. Domnișoara Cristina zâmbea din portretul lui Mirea, parcă l-ar fi privit într-adins pe el. Era o fată foarte tânără, îmbrăcată într-o rochie lungă, cu talia subțire și înaltă, cu buclele negre lăsate pe umeri. "Ce spui, domnule pictor?" întrebă Sanda. Egor rămăsese departe de portret. Se trudea să-și dea seama de unde izvorau în sufletul său atâta melancolie și oboseală în fața acestei fecioare care îl privea în ochi, zâmbindu-i cu familiaritate, parcă l-ar fi ales numai pe el din tot grupul să-i spună numai lui de nesfârșita ei singurătate. Pluteau mult dor și multă jale în ochii domnișoarei Cristina.
Zadarnic îi zâmbea ea familiar, zadarnic își strângea cu mâna umbreluța albastră și își ridica pe furiș o sprânceană, parcă l-ar fi invitat să râdă și el de pălăria ei prea mare și prea încărcată, pe care firește nu poate suferi, dar a pus-o pentru că așa i-a cerut mama. Nu stă bine unei domnișoare să pozeze decât desăvârșit îmbrăcată. Domnișoara Cristina suferea în nemișcarea ei. Să-și fi dat ea seama că va muri atât de repede? Se întrebă Egor. Atunci îți place? Adăugă triumfătoare Sanda. Dacă nu spui nimic, înseamnă că îți place. Cu un asemenea model nu se putea face decât o capodoperă. Vorbi liniștit Egor. Domnișoarei Cristina îi sticliră o clipă ochii mai viclean. Egor își puse mâna pe frunte. Ce straniu miros în camera aceasta! Nu cumva o fi chiar camera ei? Cu coada ochiului privi spre celălalt perete. Doamna Moscu îi spusese că e un salon, dar se afla acolo în colț un pat mare alb cu perdeluțe. Ridică încă o dată privirile spre portret. Domnișoara Cristina îi urmărise toate mișcările. Egor citea bine în ochii ei. Îl văzuse când a descoperit patul și n-a roșit. Dimpotrivă, continuă și acum să-i susțină privirea oarecum provocatoare. Da, asta e camera mea de fată și acolo e patul meu virginal. Parcă îi vorbeau ochii domnișoarei Cristina. Ce spui, domnule profesor?" întrebă din nou Sanda. Domnul Nazarie rămase încremenit de cum dăduse cu ochii de portret. La început îi se păru că vede din nou nălucirea din noaptea trecută, chipul acela de abur care se apropiase atunci la masă de umerii doamnei Moscu. Teroarea îl împietrise. Dar îl deșteptase din spaimă Simina, care trecu pe lângă el și îl privise mirată, bănuitoare. Mi se pare un lucru extraordinar, vorbi apăsat domnul Nazarie. Se liniștise. O liniște nefirească, un început de nesimțire. Mirosea ciudat în odaie. Nu a mort, nici măcar a flori funerare, ci un miros de tinerețe oprită pe loc, oprită și conservată aici, între 4 pereți. O tinerețe de acum multă vreme. Parcă soarele nu trecuse prin această odaie și timpul nu măcinase nimic. Nimic nu părea premenit, schimbat, de când murise domnișoara Cristina. Mirosul acesta e parfumul tinereții ei. Resturi miraculos păstrate din apa ei de colonie, din aburul trupului ei. Domnul Nazarie înțelegea acum toate lucrurile acestea mici și stranii. Se mira singur de ușurința cu care le înțelege și de graba cu care le acceptă. Un lucru, într-adevăr, extraordinar, adăugă el, privind din nou tabloul. Dar nu era aceeași nălucire din sala de mâncare. O foarte mare asemănare, firește. Domnișoara Cristina seamănă mult cu doamna Moscu, seamănă și cu Simina, dar chipul ei poate fi privit în liniște. Doar în cele dintâi clipe l-a înspăimântat. I s-a părut atunci că revede nălucirea. I s-a părut numai, căci cealaltă răspundea o teroare deznădăjduită pe care portretul nu o avea. Oboseala și tristețea odăii veneau din alte vremi și vorbeau altfel sufletului. Aș vrea să încerc odată să pictez acest tablou, vorbi Egor. Să-l pictez cum știu eu, iar nu să fac o copie. Sanda se apropie de el și apucă brațul înspăimântată. Bine că nu te-a auzit mama, șopti ea. Egor vorbise destul de tare,
Dar doamna Moscu, așezată într-un fotoliu îmbrăcat în pânză albă, nu auzise nimic, ca de obicei. Doamna Moscu cercetă cu ochii încăperea. Palpita altfel aici viața. Aici îi alerga gândul întotdeauna, deși nu în acest spațiu concret, nici în acest timp prezent. Egor privise întreagăt când se așezase pe fotoliu și înțelese. Doamna Moscu se întoarce mereu aici, în camera aceasta, în întâmplările de atunci. Bine că nu te-a auzit, că ce-ai fi făcut într-adevăr rău, adăugă tot în șoaptă Sanda. Nu lasă aproape pe nimeni să intre aici. Azi a făcut o excepție și apoi mai e ceva. Dar Simina se apropiase prea mult de ei. Se apropia acum și domnul Nazarie, probabil ca să le spună că ar trebui să se retragă. Dar lui tanti Cristina i-ar plăcea să mai fie odată pictată, spuse Simina. De unde știi tu că n-ar vrea mama? Simina, teribil de multe lucruri știi tu, îi spuse cu înțeles privind-o în ochi Sanda. Apoi îi întoarse spatele și se apropie de doamna Moscu. Mamă, am rămas de ajuns, trebuie să mergem. N-ați vrea să mă mai lăsați o clipă? Se rugă ea. Sanda dădu din cap aspru. Cu Simina, se rugă din nou doamna Moscu. Mai ales cu ea, zâmbi Sanda. Îi luă brațul. Egor și domnul Nazarie veneau în urmă. Evitară la început să se privească, dar ajunși pe verandă, nu și-au putut feri multă vreme ochii unul de altul. Egor aprinse o țigare, după ce mai întâi întinse tabachera profesorului. Domnul Nazarie refuzase zâmbind. Nu cred că e același lucru, scumpe maestre, spuse domnul Nazarie. În acea clipă Sanda se apropie. Se ștersese de pe fața ei vigoarea și severitatea de adineauri. Sanda era acum din nou domnișoara capricioasă și disponibilă. Suntem gata de lucru, domnule Egor?" întrebă ea. Domnul Nazarie se bucură că se poate retrage într-un asemenea moment neutru. Egor n-a lucrat nimic în după-amiaza aceea. Și-a purtat cevaletul prin mai multe alei și s-a așezat în mai multe colțuri ale parcului. În cele din urmă și-a ascuns sculele la rădăcina unui ulm și a început să se plimbe cu Sanda. Într-o asemenea zi e păcat să lucrezi, i-a spus. Apoi a întrebat-o câte poeme cu toamnă cunoaște. A întrebat-o mai mult ca să o necăjească, dar a trebuit să o asculte mirat și nu totdeauna cu voie bună, recitând poem după poem. El ar fi vrut să ajungă mai repede la intimități, poate chiar la confesiuni. Așa se pregătea Egor de dragoste. Era prea miraculoasă toamna de deasupra lor ca să-și îngăduie vreun curaj vulgar. Totuși, poemele erau destul de multe. Timpul trecea nesimțit. Trebuia să facă un pas înainte. Se hotărâ să-i spună pe nume. Sanda, ce crezi de Nazarie? Cred că e un viclean, răspunse corect Sanda, ca și când n-ar fi observat intimitatea lui Egor. Ai băgat de seamă ce repede își schimbă fața? Niciodată nu seamănă cu el însuși. Egor începu să râdă. Răspunsul fetei îl desfătase într-adevăr. Și apoi, în același timp, abătuse conversația pe un plan mai accesibil. Se putea râde, se putea glumi. La capătul alei o strânse de mijloc. Ea îi spunea încă, poate ca să-l necăjească, domnule Egor. Curând însă au trebuit să se întoarcă. Era ora ceaiului. Simina îi aștepta în fața verandei, plimbându-se nepăsătoare cu ochii în pietriș. Doamna Moscu, pe verandă, cetea un roman francez. Domnul Nazarie se scuzase că nu va veni decât seara la masă.
pornise înspre sat să cerceteze câteva movile. Au luat ceaiul în liniște, vorbind numai Sanda și Egor. Simina părea îngândurată. Se ridică cea dintâi după ce și-a împăturit șervețelul de ceai și și-a adunat firmiturile în farfurie. "Unde te duci, Simina?" întrebă Sanda. "La Doică," răspunse fetița fără să se întoarcă. Sanda o urmări cu ochii până ce dispăru între pomi. "Nu-mi place deloc prietenia aceasta," se adresă doamnei Moscu. "Doica o zăpăcește cu tot felul de basme. Același lucru i l-am spus și eu de atâtea ori," se apără doamna Moscu. "Ce-i spune Doica?" întrebă Egor. "Cele mai absurde basme," vorbi obosită și enervată Sanda. "E timpul basmelor acum," o întrerupse Egor. "Nu are decât 9 ani. Trăiește și ea în folclor." Sanda îl privi plictisită. Ar fi vrut parcă să-i spună mai mult, dar se mulțumi cu câteva cuvinte. "E un folclor destul de ciudat. Basmele Doicii..." Egor s-a putut convinge chiar în acea seară cât de ciudat e folclorul Doicii. Plecase să se plimbe prin prejurul parcului, să vadă apusul soarelui de pe câmp. Rămăsese rezemat de un salcâm, privind cum se cufundă globul înflăcărat, departe și nu foarte departe. Își amintise de versul popular cu multă plăcere. Numai un asemenea vers poate să descrie într-adevăr un apus de câmpie, gândi Egor. Și cum rămâne toată firea împietrită câteva clipe după înnecarea soarelui. Și apoi, cât de straniu se însuflețește liniștea. Numai dacă n-ar fi atâția țânțari, își spuse Egor, aprinzându-și o țigare ca să se apere. N-avea niciun gust țigarea în răcoarea aceasta, mirosind a praf și a ierburi. O zvârli în drum și porni agale spre casă. Intră printr-o poartă laterală în parc. La stânga se întindeau curțile, acareturile și grădinile de zarzavat. Egor se întrebă cine are grija tuturor acestor rosturi gospodărești, cine supraveghează și plătește slugile, cine vede recoltele. Soțul doamnei Moscu murise de câțiva ani, cumnata ei are moșie în altă parte a țării, poate vreun administrator, vreun vechil moștenit. Se aprindeau lămpile. Acolo sunt bucătăriile și odăile slugilor, gândi Egor. Un rând întreg de odăi mici, albe, cu prispă scundă. Treceau femei, câte un copil sfios privea nedumerit spre casele boierești. Un miros proaspăt de fân, de vite și lapte. Are să fie o noapte splendidă, își spuse Egor, ridicând fruntea spre cerul străveziu și înalt. Încât Egor se dăduse un pas înapoi. Lângă el apăruse Simina. Cum de-a mers atât de nesimțit? Pe ce cărare s-a strecurat de-a dreptul în spatele meu? Dar dumitale, nu-ți este frică să te plimbi singură pe aici?" o întrebă Egor. "Am fost la Doica," răspunse liniștit Simina. "De atunci, de când ai plecat, Doica a avut treabă, am stat lângă ea." "Și ți-a spus basme, nu-i așa?" Simina zâmbi strivitor. Își culese cu mâna un mărăcine de pe rochiță, netezind apoi cutele. Întârzia cu multă știință răspunsul. "Asta o știți de la Sanda, dar e adevărat. Doica îmi spune în fiecare zi un basm nou. A învățat foarte multe. Astăzi a fost un basm foarte lung, dacă ai întârziat până acum," vorbi Egor. Simina zâmbi iar cu aceeași voită sfială. Întâlnindu-i ochii, Egor a avut sentimentul penibil că i-a atras în cursă, că în fața lui lucrează o minte șireată și ascuțită, iar nu mintea unui copil. "Basmul a fost scurt," răspunse Simina, "dar Doica a făcut plata oamenilor, căci ea le face întotdeauna.
Pronunță ultimele cuvinte tărăgănat, atrăgând într-adins atenția lui Egor asupra le. Parcă ar fi cunoscut nedumeririle lui de adineauri și voia incidental să-i le lămurească. Egor se simți deodată turburat. Fata îi ghicea gândurile. I le cetea fără știrea lui, apoi tăcuse privind în jos. Un basm scurt, dar foarte frumos, adăugă ea. Ușor de înțeles că aștepta să fie întrebată. Aștepta pe Egor să o roage să îl povestească. Egor încercă să reziste ispitei acesteia, care nu știa de unde vine. Simina tăcuse încurcată, adăstând. Își încetinise într-adins pasul. "Spune-mi-l și mie," rosti în cele din urmă Egor. "Este basmul feciorului de cioban care s-a îndrăgostit de o împărăteasă moartă," începu calm Simina. Cuvintele sunaseră atât de stranii pe buzele ei copilărești, încât Egor se cutremură. "Ce basm urât și absurd!" exclamă el deodată aspru. "Are dreptate Sanda." Simina nu se intimidă la izbucnirea lui Egor, așteptă să-și mistuie mânia, apoi începu cu același glas. "Așa e basmul. Așa a fost ursita feciorului de cioban." "Tu știi ce-i ursita unui om?" întrebă Egor. "Ursita, soarta sau destinul omului," răspunse prompt Simina ca la o lecție. "Fiecare om se naște lângă o stea cu norocul lui. Asta e..." "Poate să ai dreptate," adăugă Egor zâmbind. "A fost odată un fecior de cioban," începu repede Simina, fără să mai lase timp să o întrerupă. "Și când s-a născut el, ursitoarele i-au spus: să iubești o împărăteasă moartă. Mama lui a auzit și a început să plângă. Cealaltă ursitoare, căci erau 3, s-a milostivit de jalea ei și a adăugat: și te va iubi și împărăteasa pe tine. Vrei neapărat să-mi povestești basmul până la sfârșit?" o întrerupse Egor. Simina îl privi mirată, o privire inocentă și totuși rece, disprețuitoare. "Dumneavoastră mi-ați spus să vi-l povestesc." Îl strivi apoi cu o tăcere încăpățânată. Se aflau în mijlocul aleii principale. Se zăreau depărtate lămpile odăilor din curte. Casa mare, de cealaltă parte, crescuse cenușie în văzuhul spălăcit de seară. "Nu cunoști un alt basm mai frumos?" întrebă Egor ca să rupă tăcerea. "De pildă, basmul pe care ți l-a spus Doica ieri sau alaltă ieri." Simina a început să zâmbească. Răsuflă lung, ferindu-se parcă să privească în amila din dreapta lor, casa mare. Își ținea capul încordat. "Basmul de ieri e foarte lung," spuse ea, "iar cel de alaltă ieri nu e un basm, e o întâmplare adevărată cu domnișoara Cristina." Egor tresări și se simți deodată înspăimântat. Nu din cauza întunericului care se lăsase brusc, mai ales aici între pomi. Simina parcă se oprise într-adins aici. Ochii îi străluceau cu pupilele mărite și capul avea o stare țeapănă, nefirească. Egor fusese înspăimântat de glasul cu care pronunțase Simina ultimele cuvinte. Întotdeauna știa să sublinieze cuvintele, să le dea sensuri voite de ea, să ți le împlânte ca un fier roșu în inimă. "Tu de ce îi spui domnișoara Cristina?" întrebă mâniat Egor. "Până acum îi spuneai tanti, că-și doar ți era mătușă." "Ea m-a rugat să-i spun așa, domnișoară, să nu-i mai spun tanti, să nu o îmbătrânesc." Egor se stăpâni cu greu. Simțise o cumplită furie împotriva acestei făpturi mici, care îl mințea cu atâta nerușinare, cu atâta diavolească viclenie. "Când te-a rugat?" întrebă el din nou. "Cum te poate ruga cineva care a murit de aproape 30 de ani?"
Glasul îi era aspru, privirea lui cruntă, dar Simina continua să zâmbească. Îi făcea atâta plăcere furia unui bărbat, a unui om atât de mare și de puternic împotriva ei, care nu împlinise încă 10 ani. M-a rugat azi noapte în vis. O clipă Egor șovăi încurcat, dar voia să meargă până la capăt, să înțeleagă ce se ascunde în mintea copilului acestuia înfricoșător. Totuși, azi în salon, continuă el, te-am auzit spunând tanti Cristina. Nu e adevărat, răspunse calm Simina. Astăzi n-am spus tanti Cristina. Într-adevăr, acum nici Egor nu-și mai amintea să o fi auzit, dar îl înspăimânta siguranța ei, zâmbetul ei victorios. Va vorbi neapărat cu Sanda, cu doamna Moscu chiar. Se simțea oarecum ridicol, în mijlocul aleei, în întuneric, încercând să încurce o fetiță. Voi să întoarcă brusc capul spre casă și să facă el primul pas de înapoiere, căci Simina nu se mișcase de multe minute. Atunci fetița i se azvârli în brațe înspăimântată țipând. Egor se sperie mai mult de țipătul ei și o ridică. Simina îi apucase obrajii, ținându-i fața alături de fața ei. Mi s-a părut că vine cineva de acolo, șopti. Arăta spre marginea cealaltă a parcului. Îl sili pe Egor să privească într-acolo, să privească mult, ca să o liniștească. Nu e nimeni, fetițo, îi vorbi încrezător Egor. Te-ai speriat singură. Și cum să nu te sperii când asculți în fiecare zi un bazm absurd? O ținea încă în brațe, desmierdând-o. Ce ciudat! Inima nu-i bătea deloc a spaimă și trupul ei era liniștit, cald, cordial. Nici o smucitură de febră, nici o picătură de sudoare, fața era senină, compusă. Egor înțelese deodată că a fost păcălit, că Simina se prefăcuse înspăimântată și îi sărise în brațe numai ca să-l împiedice să întoarcă privirile spre casă. Când înțelese asta, o furie împletită cu teroare îl cuprinse. Simina simți pe dată schimbarea în mușchii lui Egor, în pulsul său. Lăsați-mă jos, vă rog, șopti. Mi-a trecut acum. De ce mai minți, Simina? Întrebă cu o furie înghețată Egor. N-ai văzut nimic, nu-i așa? N-ai văzut nimic, cel puțin, în partea aceasta? Arătă cu brațul marginea parcului, dar brațul îi tremura încă și îl retrase repede. Nu destul de repede ca să nu-l observe Simina. Fetița îl privi surâzătoare, fără să-i răspundă. Poate ai văzut ceva în cealaltă parte, continuă Egor. Nu privea totuși spre casă. Spusese cealaltă, fără să se întoarcă, să arate cu brațul întins, așa cum făcuse spre marginea parcului. Era cu atât mai necăjit, cu cât Simina părea că îi ghicește chiar și cele mai ascunse spaime și îndoieli. Ceva pe care nu voiai să-l văd eu, adăugă Egor. Era frică de-a binelea. Simina sta în fața lui, cu mâinile la spate, strivindu-și buzele ca să nu râdă. Batjocora aceasta nu risipea totuși în inima lui Egor nelămurita teroare care îl cuprinsese. Puteți să vă întoarceți fără teamă, spuse Simina, invitându-l cu mâna să privească și în cealaltă parte. Dumneavoastră sunteți bărbat, nu vă puteți speria ca mine, adăugă ea, plecând ochii în pietriș. Porni apoi brusc spre casă. Egor o urmă, cu dinții încleștați, răsuflând repede și fierbinte. Știi că am să te spun, Simino, o amenință el. Mă așteptam la asta, domnule Egor, vorbi Simina fără să se întoarcă. Vă rog să mă iertați dacă, speriindu-mă, v-am sărit în brațe. Mama n-o să-mi ierte ușor impolitețea asta. Aveți dreptate să mă spuneți. Egor îi apucă brațul și o smuci spre el.
Fata se abandonă fără nicio rezistență. Știi foarte bine că e vorba despre altceva, șopti el, apropiindu-se și pronunțând cuvintele solemn. Dar i-ar fi fost greu să spună despre ce e vorba. Nu știa decât un lucru, că Simina nu se speriase și că îl silise să privească în cealaltă parte a parcului ca să nu vadă ceva ce a văzut ea. Dar ea, de ce nu s-a speriat? E adevărat, m-am speriat degeaba, vorbi Simina. Au ajuns în fața verandei. Egor se suia altădată în odaia lui ca să-și spele mâinile înainte de masă. Astăzi renunță la un lucru atât de complicat. Intră în cămara de lângă sufragerie unde spălau mâinile copiii. Domnul Nazarie parcă l-aștepta în prag. Dacă n-ai ce face după masă, vino să ne plimbăm puțin, îi spuse el apropiindu-se. Am să-ți spun câteva fapte interesante ce am aflat în sat. Și eu am să spun dumitale un lucru tot atât de interesant, adăugă Egor zâmbind. Firește, îi trecuseră acum ca prin farmec teroarea și mânia din parc. Îi părea chiar rău că își pierduse calmul față de un copil. Simina ascunde lucruri mai grave, gândea el. Trebuie să mă port cu multă grijă. Dar nu asemenea gânduri cu minți îl liniștiseră, ci lumina pe care o găsise în casă, prezența oamenilor vii și sănătoși de acolo. Se așezară la masă. Egor privea la răstimpuri spre Simina. Întâlnea întotdeauna aceiași ochi inocenți, aceeași bine ascunsă siguranță. Crede că n-am să o trădez, gândea Egor. Își pregătea bine surpriza. Sanda stătea lângă el, parcă oarecum obosită. Nu m-am simțit prea bine astăzi, se scuză ea. Domnul Nazarie vorbi despre observațiile lui, despre movile și greutatea săpăturilor la întâmplare. Nu avea însă verva și entuziasmul de altădată. Vorbea mai mult ca să-și arate cum și-a petrecut ziua și ca să împiedice tăcerea să se aștearnă definitiv. Știți că Simina mi-a povestit un bazm pe care i l-a spus chiar astăzi Doica? Începu Egor. Sanda roșii brusc și se întoarse spre sorul sa. De-abia târziu am aflat că Doica nici n-a fost în după-amiaza asta aici, că a plecat la Giurgiu după cumpărături, vorbi Sanda. Simina, ai să fii aspru pedepsită. Egor nu mai știa pe cine să privească. Doamna Moscu se deștepta ușor din toropeala ei obișnuită. Cum rămâne cu basmul nostru de azi, domnișoară Simina?" întrebă răutăcios Egor. Își dădu în acea clipă seama ce mare voluptate este să te răzbuni pe un copil, să-l chinui când îl ai în puterea ta. Simina îl privi totuși cu atâta dispreț, încât mânia lui Egor se aprinse din nou. E un basm pe care îl știu de mult, răspunse ea politicos. Atunci de ce ai mințit fără rost? Întrebă Sanda. Răspunde fără teamă, fetița mea, interveni doamna Moscu. Nu-ți fie teamă de pedeapsă. Dacă ai greșit, vorbește cu curaj. Nu mi-e teamă de pedeapsă, vorbi calmă Simina, dar nu pot răspunde. Privi în ochii Sandei cu aceeași exasperantă seninătate și siguranță. Sorul s-a izbucni. Deocamdată ai să te culci fără desert și ai să te ridici chiar acum de la masă. Sofia te va conduce în camera ta. Simina păru că își pierde o clipă cumpătul, devenise palidă, își strânse buzele, căută ajutorul doamnei Moscu. Dar doamna Moscu ridică zâmbind din umeri. Atunci Simina se sculă, recăpătându-și zâmbetul ei disprețuitor și după ce spuse bună seara, sărută obrazul doamnei Moscu și plecă spre odaia ei. Îmi pare foarte rău de domnișoara noastră, spuse domnul Nazarie. Este atât de bună și de mică, poate n-ar fi meritat o asemenea pedeapsă. Îmi pare și mie rău, căci o cunosc cât e de sensibilă, vorbi Sanda,
dar trebuie să o dezvățăm de obiceiul acesta de a minți fără rost. Doamna Moscu o aprobă clătinând din cap. Totuși, scena-i făcuse destul rău, căci abia dacă mai spuse un cuvânt până la sfârșitul mesei. Te-ai convins acum ce fel de basme ascultă, adăugă Sanda către Egor. Pictorul scutură din umeri ca și cum s-ar fi îngrozit. Se întrebă totuși dacă Sanda înțelege tot ce se petrece cu sorul sa. Ceea ce e mai grav, spuse Egor, e că am impresia că nu ascultă toate basmele. Multe le inventează chiar ea. Își dădu seama, chiar în clipa când rostia aceste cuvinte, că a făcut o gafă. Sanda îl privi înmărmurită, severă.